Salut! Azi o să fac o prezentare a unei saltele care, după părerea mea, e cea mai bună saltea de pe piață pentru a dormi în mașină. Eu și soția mea am încercat tot felul de variante de pe Temu, de pe AliExpress. Ale se desumflau, nu ținea presiunea în ele. Bine, erau saltele tot autogonflabile cu ceva spumă, cu memorie interior, dar nu au fost ceea ce trebuie. După care noi am încercat pentru o perioadă de aproximativ 2 ani, aproape 3 ani, un topper de la JISC, un topper de 1,40 lățime cu 2 metri lungime, grosimea de 8 cm din spumă cu memorie. Am fost mulțumiți, nu pot să zic că nu am fost mulțumiți de ea, dar dormitul pe o parte ne deranja puțin, întrucât spuma aceea se comprimă prea mult. Până la urmă, topperul este făcut pentru a fi pus pe o saltea. Iar azi mi-a venit o nouă saltea de la Decathlon, o noutate, să zicem așa, de la Decathlon, pe care am așteptat-o cam 3 săptămâni până a venit în România dintr-un depozit din Germania. Aceasta este mașina, este un Renault Espace din 2018 cu 5 locuri. O să vă arăt și portbagajul, ia să-l deschidem. Este o mașină destul de spațioasă. Majoritatea acestor mașini vin cu 7 locuri. Noi am ales ceva cu 5 locuri pentru a avea mai mult spațiu de depozitare sub placa aceasta din spate. Acum o să vă las scaunele jos de pe spate. Ia să apăsăm mai frumos pe... Bun, deci au coborât scaunele. Am obținut dimensiunile aici de 1,90-1,95. Ia să vedem lungime. O să pun și ruleta. Scuzați puțin, este puțin mai greu să țin telefonul și să măsor în același timp. Ia să vedem cât avem aici. Pardon. Deci, din spătarul scaunului de la șofer până la 1,90 și undeva, să zicem, 1,95-1,96, fără a umbla la scaune. Asta este lungimea din interior, iar lățimea între ușile între portiere din spate avem undeva la 1,40 m. Ei bine, această saltea, după cum scrie aici, avem undeva o lățime între portierele din spate de 1,30 și lungimea ei este de 1,90. Grosimea tot 8 cm ca și cea de la JISC, dar numai că aceasta este autogonflabilă. O să o desfacem imediat să vedem ce se află înăuntru și cum arată. Exact așa cum a venit ea de la Decathlon. Puteți citi câteva detalii pe această husă. Bun, ia să vedem ce are înăuntru. O scoatem frumos din... Are ceva informații. Ia să vedem în mai multe limbi. Ia să vedem în limba română. În primele 2 utilizări, umflați cu gura sau cu o pompă pentru a activa funcția autogonflabilă. Și aici avem, deci, în schița de utili pentru utilizare. Dacă sunteți curioși, puteți să-i dați, să puneți pauză pe clip și după aceea să-i dați un zoom. Deci aici umflarea și aici strângerea ei. Este foarte ușor de operat cu ea. Acum ia să dăm la o parte această husă. Bun, deci așa se prezintă salteaua. Aha, asta este partea de sus, de la cap, să spunem. Ia să vedem, are și o supapă de in, ia să-i dăm drumul. Aha, deja se aude cum se umflă. Deci este partea de la, să zicem, perra, da? Partea pe care se pune capul. Iar aceasta este cealaltă parte a saltelei. O să o întindem în mașină. Deci așa arată, da? Ia să vedem.
Bun, deci se așează mașina. Oh, dar bine, ar veni chiar foarte bine. Ia să desfacem și supapa celelalte părți. Avem aici auto, iar în partea cealaltă supapa de in. Desfacem și pe aceasta. Bun, se aude cum trage aer. Acum o vom lăsa vreo 10 minute până se extinde spuma, își trage singură aer, după care vom vedea cum se asamblează, cum reglăm presiunea, cât o mai umflăm și cum va veni în final în mașină, când va fi umflată și cum se așează. Bun, deci am revenit după cele 10 minute. O să-i mai facem proba și portbagajului să vedem dacă se închide cum trebuie. Deci, fără să mă îmblu la scaune, 1,95 m fix. Vedem și portbagaj să vedem dacă încurcă ceva. Bun, s-a închis. Ia să vedem la interior. Dacă era mai lată cu vreo 6-8 cm, era și mai bine. Dar este foarte bine și așa. Bun, o mică precizare. Aici le-am și împreunat. Partea aceasta de pus capul, perna să zicem, am împreunat-o cu salteaua asta mare. După ce s-a umflat ea singură, am mai suflat de 3 ori în partea aceasta mică. Da, iar în partea mare cred că am mai suflat cu gura de vreo 8 ori. Ce pot să zic, îmi pare super bună. Acum să vedem cum se va prezenta și când mă voi pune pe ea. O să-i pun o protecție. Am zis, eu sunt mai ciudat, așa să zicem, între ghilimele. Îmi place ca lucrul meu să fie bine protejat și să nu bat joc de banul meu. I-am pus și pernele. Un mare avantaj al acestei saltele este că, nu știu, este foarte ușoară și am acces foarte ușor la portbagajul de sub placa aceasta. Am impresia că după ce o strâng, aș putea să o bag chiar aici de desubt. O să facem proba, să vedem. Tot ce pot să vă zic e că este impresionantă. Super confortabilă. Mai ales că producătorul a garantat că ea rezistă undeva la 200 de umflări, desumflări. Ceea ce este un lucru foarte bun. Se stă foarte bine. Deci v-am zis. Mamă, super. Acum să vedem durabilitatea ei. Cam acestea fiind spuse, vă urez să fiți sănătoși, să vă bucurați de vacanță și sper să vă ajute acest clip. Și la final